Te-ai folosit vreodată de celebritate pentru a scăpa de probleme? Ce fel de probleme? Define probleme. Da sau nu, Raluca Bădulescu? Dracu știe. Asta e răspuns corect, nu? Nu se acceptă. Adică ai scăpat din diverse situații zicând... Bă, da. Dar nu probleme grave, ce să se înțeleagă. Da, Sincer. e sincer, că te mai folosești așa, că mai latri pe undeva, mai zici ceva, mai nu-ți convine ceva. Gen, vreodată ți Da. s-a întâmplat să nu plătești întreținerea pentru că ești Raluca Bădulescu? Nu o plătesc întreținerea din cauza că nu convine să o plătesc. Nu, Băi, tu nu plătești întreținerea? nu, terminați-vă cu asta, tot timpul sunt de luat un pantof, e de luat o gentuță în viață. Sunt anumite lucruri în viață care mă deranjează. Mă zăpăcise, nu știu pe de dracu, tot omoară ăștia prin mediul virtual cu Matrix-ul, cu o lume, că nu mai știu ce dracu mi-a spus. Să sărim, să scăpăm din Matrix. Dacă toate astea sunt în imaginația noastră, nu putem să anulăm întreținerea, lumina, benzina, toate cheltuielile astea, că practic mă deranjează rău la viața omenească. Deci da, eu nu sunt cu întreținerea la zi. Am zis-o pe asta și nu o să fiu niciodată cu întreținerea la zi, ca să se Am știe. înțeles. E adevărat, nu-i așa? E sincer. Păi să mor eu dacă halesc întreținerea de vreun fel. Deci la ședința de asociație de bloc, Nu, niciodată, și am doi căței. Da? Mici, de aia mici, răuți. Cu care mă plimb pe curte, dar după 1 noapte. Ca să evit contactul așa și fii dacă ies fără perucă. Unii vecini nici poate nici mă recunosc. Una e că ne hați aici, cum ar veni, pun un training de lână pe acasă, dacă te șurfesc în cap și și cu căței, o să zic că eu homeless, nebună, dă o morție, a venit și pe aici se plimbă trec. Știi, practic, nu mă ne cunoaște nimeni, deci pe zi umblu mascată ca să nu mai ai cu întreținerea. o corești cu succes. Deci nu-mi place întreținerea. Deci nu m-am folosit de Raluca Bădulescu când să-mi plătesc. Mă pun aia oricum, că dracu te dă în judecată. Căcat. Mai departe, regreți că au apărut în presă unele relații pe care le-ai